suntem în mașină, în fața casei. Ne pregătim să mergem la o cină mai târzie cu David, care de data asta nu vine cu motocicleta, cu Noa, care de data asta nu vine cu trotineta. Eu n-am să vin cu trotineta. Și mama, o luăm și pe Sara. Da. Și mergem care la... de data asta nu vine cu șareta. Care nu vine cu șareta. Ava este plecată cu bunica și cu Răzvan la Galați, la niște rude. Moise doarme și asta e formula completă. Noi ieșim în oraș. Mea, ieși afară, la masă. Haide, puiu. Și între timp am descoperit pe Spotify piesa nouă Drake cu Michael Jackson. Ai auzit? Asta e piesa cu Michael Jackson, David. Pe bune, mama, continuăm pe... Vă recomandăm și vouă. Vă las, pa! Bună ziua! Bună ziua! Unde am ajuns? Am ajuns la restaurantul nostru preferat, libanez. Da? Da. Să mâncăm. Mai ții minte când mergeai asta iarnă pe aici, în toculețe? Da, nu, mergeam în sandale ca și acum. Mai ții minte? Mami, nu te apropie, că e un cățel acolo, să nu te sperii. Vine-o încoace. La Wells? Haide, Noa! Uite și-o pe Sisa, Sisa. Și nici ce Sisa. No. Am ajuns la Convert, undeva în domenii, și o să mâncăm bine, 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 bine. Ce ziceai, Sara? Unicornul fie vii cu voi. Și motocicliștii fie cu voi. Și bendița mamei fie cu voi. Pianiștii să fie și ei de asemenea cu voi. Și mămicile să fie cu și voi. Și prezentatoarele de TV. Și mămicile, doamne ăștia. Trompteristele, adică. Să fie cu voi. Hai să comandăm că mi-e atât de foame. Da. Să fie și cântăreții cu voi. Cel mai bun libanez. Cum? Vic, cel mai bun libanez. Cea mai bună mâncare, de fapt, în toată România. Am fost în Israel și am mâncat hummus. E mai bun cum să aici decât în Israel. Da? Ok. Să avem poftă. Copiii noștri sunt în cartier. A venit verișorul lor Mihăiță de la Galați. Cine câștigă? Cine câștigă? Mihăiță, bine ai venit! Iubita mea, ce faci? Sarnuca? I'm kill here. Auzi? I'm the Zen Unicorn. Povestește-ne despre Oreo. Nu, ne chină Oreo, ne chină ce se face. Noa, ce faci? Ai atenție! Mașina! Mașina! Așa se întâmplă când vine verișorul lor Mihăiță. Aleargă prin tot cartierul, fericiți. Iar eu mă îndrept spre bunica, acolo unde Răzvan și Leu, adică verișorul lui Răzvan și Alancăi, pregătesc un barbecue. A început să picure. Umbrela e cu mine și o aștept și pe Anca, cu toate că noi am avut un prânz târziu și foarte exercios. Mașina ți-a ajuns acasă, David e și el aici. O pizza gospodărească. Wow. Cu aluată făcută în casă. Da. Cu ciupercuțe, da. Sălămior, da. Și mozzarella. Ulei de măsline, roșii. Foarte
foarte simplu. Asta ținuta e special pentru pizza? Da. De ce? O femeie este frumoasă și bucătă. Duminica în familie. Salut! Salut, Adrian! Ce faci? Da, bă! Cum spui? Ok, să rămân la bunica. Bună, Adrian. Salut, boss. Salut, boss. Tata. Da, iubirea mea. E cura. Acolo, imediat. Cred că nu se face de desubt pentru că e asta aici, nu? Cum adică, mama? Păi zic, nu se... De sub nu o să se facă. Duminica în familie, la bunica acasă, s-a gătit pizza homemade. Pizza Hub, nu Pizza Hub. Așa se numește? Pizza Hub. Hub. Homemade am vrut să zic. Iar unchiul a gătit... Vinete... Melanzamase. Vinete 20-20, așa se cheamă. Așa se numește? Vinetele 20-20. Mie îmi place frunza asta, Răzvane. Rozmarin? Din Tellerman, ceva tradițional. Ca și cine? Ei, nu dau nume. Ei, venit în voi afară! Vreau să vă zic ceva. Băi, iubita mea, ce faci? Toate mânuța din buriță pe pac. Știi că ești frumoasă? Pa, mă duc afară. Frumoasă, de ce te-ai descalțată, vreau să vă zic doar că vinetele le-am gustat eu aseară, am făcut grătarul acasă și Răzvan se pricepe de minune da, să le gătească. Asta sunt gogoșile, bunica? În devenire. Wow. Rozmarin, bosuioc, sare, piper. Hai. Deci, Moise pictează cu pământ, uite și uite-te, să vezi ce faci. Unde smulți puterea crește și dușmanul. Sunt trei în bucătărie și harnici. O să avem și desert conform bunicii. Aici avem pancovele, nu bunica? Da, da. Nu o supărați pe bunica. Că facem panică. Da, eu nu sunt de acord cu bunica, că bunica zice că pizza pe fund trebuie să fie aproape arsă sau neagră, oricum colorată, și eu zic că trebuie pizza pe afară, pe deasupra, nu... În fine. Adică bunica, tu zici că în sânge, bunica zice că nu în sânge. Zic că bunica dacă e mai gospodină, știi. Pâinea de în cuptor, dacă o faci. Da, este rumenită de desubt. Rumenită e una, dar nu că să fie închisă la culoare, să fie... Băi, băiatule, nu te mai contrazici. Dar nu-mi face așa, da. Nu-mi face așa. Da, da. Dacă tu o vezi poate puțin rumenită, nu mai contează. Da. Poftim, este vreun pic? Nu zic că da. Este vreun pic, doamne. Nu, eu zic că e gata pizza, la cum arată. Începe să ardă și ciupercine. Nu-i gata, nu-i gata. Ok, voi mâncați. Eu mă zic mai al dente. Dar copiii nu mănâncă mai al dente. Mie îmi place mâncarea să aibă gust. Dacă o prăjești prea mult sau... Așa e când se întâlnesc doi masterchef într-o bucătărie mică de 4x3. De 120 de metri pătrați. Bună! Bună! Și acum vreau să vă arăt rezultatul final. Poză! Poză? Da! Cum spui sal? Cum saluți tu frumos? Cum saluți? Bună! Stai să le arăt pizza făcută de unchiul. Prezintele, care e asta? Da? Asta e făcută de mine. Deci cum se numește? Matriciana. Hashtag rezist. Așa se numește? Da. Și asta e Mircea Bada. Băi, băiatule, te-am îmbrăcat? Pizza la aici. Și astea cum se numește? Alea sunt vinete 20-20. 20-20? Da. Știi că erau 20 cm record. Da. Nu vrei să o scoți pe asta numai, nu? Cum să o scot, adică? În cap și copii aici? Uite mama cava unde era. Sunt două tăle aici. Și eu de unde să știu.
Aleo, mâncarea la copii! Poftă bună, copii! Mulțumim! Poftă bună! Hai, adia!